Gimnaziale Vasile Alexandrii, coordonat de profesorii Aca Gorișan, Nicolae Stenoiu și Adrian Coșan, au pregătit un scurt program artistic în care, pe lângă o materie a domnului Unirii Alexandru Ioan I Cuza, vă vom prezenta și contribuția marelui poet Vasile Alexandrii la realizarea marelui act al unirii și sprijinul pe care le-a acordat lui Cuza în recunoașterea dublei sale alegeri și a reformelor înfăptuite. Corul Școlii Gimnaziale Vasile Alexandrii, dirijat de domnul profesor Adrian Coșan, va interpreta cântecul lui Ștefan cel Mare, ce face parte din colecția Vasile Alexandrii. Ștefan, Ștefan, loc de mare, cheamă de lume nu are, decât numai mândruțare, decât numai mândruțare. Din Suceava când e tare, e tare, lume piesul la potare, potare, ca un zi de apărare, ca un zi de apărare. Lumea întreagă stă-n gridare, țara-i mică, țara-i mare, și dușmanul tot nu are, și dușmanul tot nu are. Din Suceava când e tare, e tare, pune piesul la potare, potare, ca un zi de apărare, ca un zi de apărare. Domnul profesor Nicolae semnificația actului de data din inimile românilor. A faptului că la vremea respectivă românii au știut să depășească împotrivirea marilor puteri care nu au văzut cu ochi buni apariția unui stat român în centrul Europei. Potrivit marilor puteri al acelor vremuri, apariția unui stat român ar fi distrus sau ar fi pus în pericol echilibrul european. Sau, ca alte vorbe spun, mai pe înțelesul nostru, marilor puteri nu le convenea să mai apare încă un stat care ar fi putut fi pentru sau contra deciziilor pe care le luau. Ideea de unire a românilor într-un singur stat este o idee veche, o idee care a început odată cu apariția zorilor medievali în secolele 8, 9, 10. Apoi a apărut cu ocazia formării statelor medievale românești, țara românească, Moldova, Transilvania, Dobrogea. Din păcate, prezența marilor puteri la hotarele noastre, unirea într-un singur stat a fost împiedicată. Și în decursul timpului s-a văzut că, așa cum spuneau marile puteri pe bună dreptate, dacă o singură oaste română a reușit să învingă o armată otomană, austriacă sau maghiară, ce s-ar fi întâmplat dacă 3 oști române la un loc ar fi trebuit să se confrunte cu armatele marilor imperii? De siguranță, oastea română ar fi reușit să obțină victoria. Drept urmare, s-a mers pe linia menținerii fărămițării românilor. Chiar și în aceste condiții, la 1600, Mihai Viteazu a reușit să realizeze prima unire a țărilor române, unind Transilvania, Moldova cu țara românească. Dar, să spunem, ura marilor puteri sau nemulțumirea marilor puteri s-a văzut în scurt timp, când acestea din nou își dau mâna și militează pentru destrămarea unirii, înfăptuită în toamna anului 1600, și chiar dacă ulterior le-a părut rău, ajutându-l pe Mihai să-și redobândească domnia, tot acestea au fost cele care au sprijinit asasinarea mișelească a lui Mihai pe câmpia Turzii. Chiar dacă unirea s-a destrămat, chiar dacă țările române au revenit sub dominație otomană, austriacă, apoi rusească, ideea de unire a rămas mai departe vie în conștiința noastră. La 1848, ideea de unire este readusă cu mare putere în inimile românilor. Mai mult, la Brașov, în mai 1848, se lansează pentru prima oară cântecul patriotic Un răsunet, care astăzi a devenit imnul național al României.
Și tot atunci, la 1848, prin programele revoluționare care au fost întocmite, se militează pentru unirea Principatelor Române. Deocamdată pentru Moldova țara românească, urmând ca Transilvania, care se afla sub dominație austriacă, să rămână pentru perioada mai târzie. Și într-adevăr, profitând de războiul Crimei din 1856, marile puteri întrunite la Paris au luat în discuție unirea Moldovei cu țara românească. Neputându-se ajunge la o înțelegere, datorită împărțirilor în două tabere pro și contra unirii, marile puteri au decis ca românii să-și exprime dorința prin adunările ASCO. Alese în 1857, adunările ASCO, formate din reprezentanți ai tuturor categoriilor sociale, au decis unirea Moldovei cu țara românească într-un singur stat cu numele de România, care stat să fie condus de un prinț străin, a cărui copil să fie crescut în religia ortodoxă a țării. De ce s-a ales pe un prinț străin? Pentru că un prinț străin avea mai mare credibilitate în fața marilor puteri. Din păcate, boierii români, prinții români, s-au pierduseră încrederea în marile puteri. Cu această voință exprimată, hotărârile au ajuns la urechile marilor puteri, care, din păcate, din nou trecând peste voința noastră și când în cont toate interesele lor, au adoptat în 1858 o convenție care spunea cam așa: da, suntem de acord să vă unim, dar nu sub numele de România, ci sub numele de Principatele Unite ale Moldovei și țării românești, alegând doi domnitori, două guverne, două adunări. Muntenii moldovenii au primit aceste rezoluții. Rămânea să vadă cum vor reacționa, iar reacția lor a fost pe măsura dorințelor, aceea de a fi unit cu adevărat într-un singur stat. Și astfel, la 5 și apoi 24 ianuarie, și pe care o aniversăm astăzi, românii au dorit nu doi domnitori, ci un singur domnitor, iar acesta a fost Alexandru Ioan Cuza. Vestea duble alegeri a constituit pentru români o sărbătoare mare. Nu la fel a putea spune la marile puteri. Dacă Anglia, Franța, Rusia, Italia au acceptat dubla alegerea, Austria și Turcia au cam sărăgănat. La presiunea celorlalte puteri, în final, în septembrie 1859, cele două accepte, dar acceptă numai în timpul vieții lui Cuza, urmând ca la moartea acestea să fie organizate noi alegeri. Cuza însă avea posibilitatea să treacă la înfăptuirea reformelor pe care românile doreau. Și în primii ani ai domniei, 1859-1862, Cuza a reușit să unifice capitalele, să unifice guvernele, să unifice adunările, astfel încât să avem într-adevăr un singur stat. Din păcate, ceea ce nu a reușit să realizeze și care a urmit restul vieții, a fost aceea că nu a reușit să impună marilor puteri numele de România. În cea de-a doua parte a domniei am construit celelalte legi importante, printre care legea învățământului. De aici a plecat organizarea învățământului modern românesc, învățământul primar declarat obligatoriu și gratuit, apoi legea rurală prin care țăranii redobândeau pământurile ce le puteseră luate în decursul timpului, codul civil, codul penal și alte legi. Numai că nu toți au văzut cu ochi buni reformele în Cuza. Au fost câteva categorii care s-au împotrivit și aceștia au fost bazele unei coaliții monstruoase care, în noaptea de 10 spre 11 februarie 1867, l-au obligat pe Cuza să abdice, adică să renunțe pentru totdeauna la domnie, atât pentru el cât și pentru urmașii săi. A fost nevoie să părăsească țara într-o caleașcă acoperită, a cărui geamuri au fost acoperite cu pânză neagră, astfel încât niciun român să nu știe cine se află în caleașcă sau ce face aceasta. A ajuns în Germania, la Heidelberg, unde ultimii ani ai vieții sale și a dedicat sănătății sale, a tratării sale. Din păcate, la scurt timp, boala agravându-se, Cuza a încetat din viață. Dar ceea ce Cuza a creat sau a pus bazele a României mici, a statului modern român, a rămas mai departe. Ceea ce el a început și n-a reușit să termine, au continuat apoi urmașii lui Cuza.
chiar dacă noul conducător va fi un prinț străin, așa cum doriseră, acest prinț străin se va dovedi devotat în general cauzei românești și astfel România va putea progresa. Nouă ne rămâne datoria ca voi, mergând mai departe în anul următor, să duceți mai departe tradiția lui Cuza, să nu uităm sub nicio formă de ceea ce a făcut Cuza pentru noi, de ceea ce urmează să facem noi mai departe. Vă mulțumesc și vă doresc. Se deschide înaintea noastră, liber de piedicile care opreau mersul nostru înainte. Ne rămâne să știm să profităm de mijloacele care ne sunt oferite pentru a ne ajunge scopul. Vasile Alexandru s-a născut la 14 iunie 1821 în Pasos. Fiul sfătarului Vasile Alexandru a făcut primii ani de școală în casa părintească, având de învățător pe German Vita. A urmat apoi pensionul lui Clemin de la Iași, după care la Paris a frecventat cursurile facultăților de medicină și de drept, de finalitate cu diploma de licență. În țară a fost numit director al Teatrului Național din Iași, căruia i-a dat o nouă organizare și un nou repertoriu de piese originale. A fost amestecat în evenimentele revoluționare pașoptiste din Moldova, motiv pentru care s-a refugiat mai întâi în Ardeal, apoi la Cernăuț, unde a colaborat la revista Bucovina a fraților Curmutații. A trecut după aceea la Paris și împreună cu Ardecu Rusă și cu Nicolae Bălcescu a editat revista România Viitoare. A călătorit mult în tot acest timp al exilului, în sudul Franței, Germania, Anglia, Spania, Maroc, etc., după care a revenit în țară, implicat în mișcarea românistă. Domnitorul Grigore Alexandru Vica i-a permis venirea în țară și le-a numit arhivar al statului, după anul 1949. Mai apoi, slujnicul Vasile Alexandru a fost numit, în timpul Sănătăției de Trei, secretar de stat la Ministerul Treburilor din Afară. S-a implicat din plin în mișcarea unionistă în dezbaterile banului ad hoc de la 1957, pentru ca în cele din urmă să facă gestul renunțării la oferta ocupării tronului Moldovei, înlesnind astfel ca reuniunea celor două principate române sub sceptrul unui domnitor care a rămit mai puțin orgoliu celorlalți candidați la tronurile reunite. Vasile Alexandru a fost ministru al afacerilor străine în două rânduri. 17 ianuarie 11 iunie 1859, în guvernele de la Iași, conduse succesiv de Vasile Sturza, Ion Vica și Manolache Costache Ipuianu. 11 octombrie 1859, 28 mai 1860, în guvernele de la București, conduse succesiv de Nicolae Crețulescu și Ion Vica. În primii 2 ani ai domniei Sturza Vodă, Alexandria a fost mesagerul ideal pentru a face cunoscute și a impune cancelarilor din Occident acțiunea organizată a românilor, recunoașterea internațională a faptului împlinit de providențialul Alexandru Ioan I Pula, s-a datorat în mare măsură și carisme și sărăințe cu care Vasile Alexandru a pledat pe lângă tot puternicul împărat Napoleon al III-lea. Ardent iubitor de patrie, prin mai multe ministru itinerant al Unirii, Cuza Vodă era de fapt propriul său ministru al afacerilor străine. Alexandrina a adus răgazul necesar coordonării activităților specifice departamentului, rămas în loc în seama interimarilor. Oricum, serviciile sale diplomatice unite au fost mult mai înclinate, determinate chiar în anevoiosul proces al recunoașterii internaționale a dreptului de voință și de energie națională, făcut de român la 5 și 24 ianuarie 1859. Vasile Alexandru a fost în primul rând un poet important și un dramaturg original. În epocă s-a bucurat de recunoaștere și de admirație nu doar în țara sa, ci și în lumea francofonă, devenind laureat al premiului Lindei Latine, Montpellier, 1978. Corespondența sa politică, Cuza Vodă, Ion Vica și alții, evidențiază un spirit pătrundător, scriitor de adăuguri, atent iubitor de patrie, un om ilustru al unor relații de ilustre, care a știut să-și reprime impulsurile omenești de mărire politică, ce sfinge-și numele și rangul pe altarul împlinirii visului secular de unirea românilor. Vasile Alexandru a murit la 22 august 1890 la Miștești, Roman. 20 de moarte, în care se adânciră barbarele tirane. Acum o niciodată croiește ceasul soartă, la care se întine instituțiile dușmanului. Acum o niciodată să Domnul de la nume, când astfel mai curge un sânge de roman,
și că la noastră piesuri păstrează pare în lume triumfător în lupte în lume de Traian. Îmi a arătat lupte și caută în de tine, când s-au cablat în munte, bonișute de mine. Un gras îi mai așteaptă și tata lupta spune, bătrân, bărbat, jun, tine, din munți, din copii, Triviți, mărete umbre, Mihai, Ștefan, Corvine, română națiune, ai vostru să ne poți, cu brațele armate, cu focul vostru în vine, viață, libertate, urmoasă, strigători. De voi, vă nimici, rapid de răutate și oarba neunire, la mine toți carpați, dar noi, putem să asculte de sursa libertate, în loc să mă dăm mâna să fim pururi așa. O mamă văzuvită, de la Mihai cel Mare, pretinde de la fii adună de ajutor și vrea să mă culacă în nopte oricare, în astfel de pericol să-l face văzător. De fulgere plăteară, de trămă dispusoasă, oricare s-a retrage din gloriosul loc. Când patria sau mama, inima duioasă, va cere la sufletele sabie și foc. Ne-ajunge ea să rană, barbare de minune, a cărui zări fatale chiar de mai puțin. Acum se vâră frunta al metele străbune, dar martă-ne Domnul că vii nu pe mine. Ne-ajunge despotismul cu draga lui vorbire, a cărui dubii secul ca vitele scurtăm. Acum sunt ceasă cruzii, în oarba lor puțire, să ne răpească limba, dar mor, nu o mai dăm. Români din patru unghiuri, uniți-vă în curte, uniți-vă în sfârșit, strigați-vă în lumea largă, că Dunărea e curată, primiți-vă și spiră, Israelul ne zis. Creu, cu crucea în frunte, că toată e creștină, de vita e libertate și scopul ei prea sunt. Muri mai bine în luptă, cu glorie de plină, decât să fiu scaviară cu vieții noastre mari. Azi e ziua de viere a românului popor, care singur își urmește dulce, mândru, viitor. Priviți cerul cum se întinde ca o mare seminată, priviți soarele ce aruncă o lumină înflăcărată, priviți văile înflorite, corii, munții înverbiți, cerul, soarele, pământul, astăzi sunt împodobiți, că de ziua mult dorită.
către ziua mult, măriață, unde farnic se ridică România îndărneată. Fraților, nădejde bună, azi, sub cerul fără nori, libertatea, România, se întâlnesc pe câmp de flori și înnoiesc în fața lumei a lor veșnică împlătire, după o luptă dureroasă și fatală despărțire. Fraților, nădejde bună, viitorul ce ustit va fi vrednic de trecutul al strămoșilor săbiți. Bărbăția și unirea între voi de acum domnească și strigați în libertate. România să trăiască! Stați în asociere, voi se stați de mișcare, n-auziți prin somnul vostru acel glas triumfător, ce se înalță până la cerul din armei de certare, ca o lungă salutare cât un palmic viitor? Nu simțiți inima voastră ce trăsare se bate? Nu simțiți în pieptul vostru unul sfânt românesc? La acel glas de înviere, la acel glas de libertate, ce pătrunde și dezbate orice suflet omenesc? Iată, lumea se deșteaptă din adânca etație. Ea pășește cu pas mare cât un cer de mult dorit. Treziți-vă ca dânsa, frații mei de Românie. Spuneați tot cu bărbăție, de o chestie ați găsit. Libertatea în fața lumei a aprins un mândru soare și acum neamurile toate către dânsul atingesc. Ca un cârp de zbulturi alte și foare, mântuitoare, ce se vesel ca să zboare către soarele ceresc. Numai tu, popor românesc, să lași veșnic în orbire? Numai tu să vină veșnic de acest timp reformator? Numai tu să ne iei parte la obștească împățire, la obștească fericire, la obștescul viitor? Până când să creadă lumea, o copii de Românie, concedor de libertate a ferii s-a de vor? Până când să ne tot plece cruda oarbă a tiraniei și la care de scrufie să ne ajungă pe noi? Până când în țara noastră tot străinul să domnească? Nu sunteți săpui de rele, n-ați avut destui stăpâni, la arme viteci. Faceți lumea să privească, pe câmpia românească cete multe de români. Hai copii de același sânge, hai cu toți într-o unire, libertatea cum sau moarte să tătăm să dobândim. Pas români, lumea ne vede, pentru a patrie iubire, pentru a mare dezrobire, viața noastră să răstim. Fericit acel ce calde tirania cu picioare, care vede în anunțarea libertatea răzbiei. Fericit măresc acela care se compare picioare, pentru patria sa moare de murire dobândim. Cu bucurie românilor veniți, pe anul frăție, voios să învățiți, călatea celebroase, de țară să alergăm, din locurile noastre, pe lumea să aruncăm. Dumnezeule, mare bune, cu noi să fii, tu însoțește și însuflețește pe ai găsit. Cu
nici moldovani, ci să fim numai români, într-un gând, într-o mire, și să ne dăm mâini cu mâini, pentru a țării fericite. Să dăm mână cu mână, cei cu inima română, să învârtim boracăției pe pământul României. A sosit ziua dreptății, ziua sfântă a libertății, tot creștinul veselesc.